acest lanț al deciziilor. Ce pot să vă spun foarte clar? Că era de-a dreptul ridicol ca cele două mari partide din România să fie nu jucători, să fie arbitri, atât Partidul Social Democrat cât și Partidul Național Liberal, și noi să fi arbitrat cine câștigă, domnul Nicușor Dan sau domnul Piedone. Este inadmisibil așa ceva, atât pentru Partidul Social Democrat cât și pentru Partidul Național Liberal, și cred că aseară am luat decizia corectă ca cei doi președinți de organizații, respectiv doamna Firea și domnul Burduja, să fie candidatul Partidului Social Democrat, doamna Firea și domnul Burduja candidatul Partidului Național Liberal. Cu toate regretele pe care le am, deoarece suntem într-o coaliție și într-o alianță electorală, sunt ferm convins că pe data de 9 iunie doamna Firea va fi din nou primarul general al Capitalei. Vă stăm la dispoziție cu orice întrebare. Rareș, doamna Firea, ce fac? Bună ziua, o primă întrebare pentru doamna Gabriela Firea. Vă rog. Credeți că aveți șanse reale să câștigați primăria Capitalei, să mai strângeți semnături, având în vedere că timpul este destul de scurt? Am fost și sunt motivată să muncesc. Întotdeauna am fost o persoană extrem de activă și implicată și am știut să fac echipă cu colegii mei, atât din Consiliul General, cât și cu primarii de sectoare, cât și cu reprezentanții ministerelor. Acum avem o șansă în plus, dată fiind relația foarte bună pe care o vom avea ca primari cu Guvernul României, prin persoana domnului prim-ministru Marcel Ciolacu, și sunt convinsă că toți membrii și simpatizanții noștri se vor mobiliza în această perioadă, nu doar pentru a strânge un nou rând de semnături de această dată pentru candidatura mea și a colegilor din Consiliul General, ci și pentru a încerca să le explicăm bucureștenilor că, deși timpul este foarte scurt, votul trebuie să fie unul util. Util pentru ce? Un vot pentru curățenia Capitalei, pentru un București fără gropi, fără șobolani, fără parcuri neîngrijite, un București în care să ne facă din nou plăcere să trăim, să muncim, nu doar să locuim, și să abordăm toate problemele Capitalei cu mult profesionalism și făcând echipă, așa cum spuneam, atât cu primarii de sectoare, cât și cu primul ministru și cu miniștrii. Cu siguranță vom avea timp și de strâns semnături. Asta ar fi, să spunem, ultima noastră problemă. Și o a doua întrebare pentru domnul premier. Eu o să mă implic direct, dacă doamna Firea o să-mi permită, și cu echipa dânsei de campanie, o să particip direct la strângerea de semnături în București. Bine, și o întrebare pentru dumneavoastră. Considerați că este cineva vinovat pentru modul în care s-a gestionat toată situația cu privire la medicul Cătălin Cârstoiu, și dacă ne-ați putea spune care ar fi motivul retragerii acestuia? Domnul, haideți să plecăm. Eu înțeleg că în acest moment opinia publică, în primul rând, se construiește pe percepții. Eu aș vrea să vă vorbesc astăzi, dacă îmi permiteți, despre un adevăr. Adevărul este în felul următor. Cătălin Cârstoiu este un medic de excepție. Un medic de excepție într-un domeniu foarte dificil. Este un chirurg de excepție. E un om care și-a clădit toată activitatea prin muncă și studii pe care le-a terminat cu nota 10 într-un domeniu în care n-ai voie nicio zi să nu îți faci un upgrade profesional. Un manager de excepție. Cum s-a reușit ca un decan al Universității de Medicină? Am plecat de la o idee comună în coaliție de a avea un candidat comun. Cum s-a reușit ca în două săptămâni, și am văzut că a fost preluată această sintagmă, să devină Bin Laden fără să ucidă pe nimeni, fără să omoare pe nimeni, fără să facă rău nimănui, dimpotrivă, salvând vieți, este cu totul altceva. Nu e primul și nici ultimul caz din politică care
pățește astfel. Aduceți-vă aminte de doamna Firea, cu azilele groazei, care la un moment dat toată lumea arăta către dânsa și s-a dovedit după foarte puțin timp că n-a avut nicio legătură cu azilele groazei. Se întâmplă astfel de lucruri în politică și îmi pare foarte rău și îmi doresc din tot sufletul ca domnul doctor Cătălin Cristoiu să rămână un prieten, cu toate că ne cunoaștem de foarte mult, foarte puțin timp, și îmi cer scuze eu față de dânsul pentru tot ceea ce a pătimit, pentru că atacurile n-au fost împotriva dânsului în primul și în primul rând, atacurile au fost, din punctul meu de vedere, după o analiză proprie, atacurile au fost în primul rând împotriva acestei alianțe electorale. Mulțumesc! Bună ziua, o întrebare mai întâi pentru doamna Firea. Cu ce gânduri intrați în această campanie electorală? Cu siguranță intru cu gândul de a-i convinge pe bucureșteni că suntem soluția corectă, soluția bună, echipa social-democrată din București, cu sprijinul guvernului, cu sprijinul domnului prim-ministru, în echipă cu primarii de la sectoare, cu colegii noștri, colegul nostru de la sectorul 3, Robert Negoiță, cu Daniel Băluță, primarul sectorului 4. Sunt convinsă că după 9 iunie Rareș Hopinca va fi primarul sectorului 2 și mă bucur pentru un candidat tânăr, dar cu foarte multă experiență în administrație, și sunt absolut convinsă că împreună vom schimba fața capitalei. Ceea ce se întâmplă acum nu este o normalitate. Nu se mai lucrează pe niciun șantier al capitalei. Toate obiectivele de infrastructură sunt închise. Banii au fost, fonduri au fost duble față de mandatul meu, dar banii au rămas nefolosiți. Cred că cetățenii au nevoie de primari care să facă rost de finanțare și să aibă proiecte, deci rezultate pentru cetățeni. Cu un gând optimist, ca să vă răspund și concret întrebării. Și pentru domnul Ciolacu, vedem că până la urmă această alianță PSD-PNL s-a rupt pentru Primăria Capitalei. Dacă mergeți separat la Primăria Capitalei, înțelegem că același lucru s-ar putea întâmpla și la alegerile prezidențiale? În primul rând, v-am explicat de ce am luat decizia de a merge separat la Primăria Capitalei. Cele două partide, cu un candidat cum are PSD-ul în persoana doamnei Gabriela Firea, nu putea să fie arbitru. Noi nu suntem partide de a fi arbitri. Noi suntem un partid care avem jucători pe teren. Era inadmisibil ca cele două partide mari să arbitreze cine câștigă Primăria Capitalei, domnul Nicușor Dan sau domnul Piedoni. Mă uit că de aproape două săptămâni vorbim cu toții de Cătălin Cristoiu. Repet, un medic de excepție. Un om care n-a făcut rău nimănui. Un om care a vrut să candideze pe o coaliție. Am uitat că domnul Nicușor Dan este primarul general al Capitalei, doamna Clotild e primăriță, domnul Mihaiu e primar, nimeni nu mai vorbește de mizerie, de șobolan, de apă caldă, de lipsuri și de faptul că ne-au adus din nou în discuție lucruri primare, nu dezvoltare. Lucruri de parcă ne-am dorit să vină ploaia, ca astăzi. Deci, haideți să vedem totuși ce au făcut acești oameni de 4 ani, în afară să se laude cu proiectele Gabriele Firea și cu aproape 1 miliard de euro de fonduri europene atrase. N-am auzit domnul Nicușor Dan să iasă să spună: domne, eu am atras X fonduri europene. Eu știu exact câte a atras și știe și Gabriela Firea. Și se vor spune toate aceste lucruri. Domnule Ciolacu, n-a trecut foarte mult timp de la declarațiile dumneavoastră în care spuneați că dacă PSD-ul va merge cu doamna Firea și PNL-ul cu domnul Burduja, va câștiga actualul primar Nicușor Dan și va fi o catastrofă. Ce s-a schimbat între timp? De ați luat tocmai această decizie. Haideți să ne uităm la cifre. Și în cifre, atât... Mergem la colegii noștri care ne așteaptă deja.
declarații, premierul Marcel Ciolacu împreună cu Gabriela Firea, deja candidatul PSD pentru primăria Capitalei după scoaterea din cursă a lui Cătălin Cârstoiu. Sunt și mai motivată, îmi place să muncesc, este ceea ce spune Gabriela Firea în prima apariție de după anunțarea candidaturii separate la primăria municipiului București. Erau împreună cu toți liderii PSD București la evenimentul de lansare a candidaturii lui Rareș Hopincă. Este încă Rareș Hopincă candidatul PSD și PNL la sectorul 2, primăria sector 2. Rămâne de văzut dacă rămân în continuare la sectoare cele două partide la nivelul Capitalei, însă se resetează întreg jocul la București. Avem așadar candidatura actualului primar Nicușor Dan. Piedone a spus astăzi că nu își retrage candidatura. Gabriela Firea este mai bărbat decât bărbații, spunea Piedone astăzi, și acuza un blat al PSD și PNL la nivelul Capitalei pentru a-l ajuta pe Nicușor Dan. Sigur, candidaturile lui Sebastian Burduja, liderul PNL București, și candidatura Gabrielei Firea, așadar liderul PSD București. Invitații mei și ai dumneavoastră în această a treia oră de Politica Zilei, Diana Buzoianu, deputatul SR Dreapta Unită. Mulțumesc foarte mult. Bine, în platou alături de noi Florin Constantin Durgheu, avocat, bine ai revenit alături de noi. Mulțumesc foarte mult pentru că ești aici. O legătură telefonică direct, Alexandru Coita, analist politic. Bun găsit, Alex, mulțumesc că ești aici. Bună ziua, Ioana, mulțumesc și eu. Iată-ne că acum parcă simțim că a început campania pentru București, foarte mulți candidați. S-a depășit nivelul ăsta de 8% pe care l-avea Cârstoiu cu aceste două anunțuri de candidatură, Firea și Burduja. Cum vezi resetarea jocului la București? Da. În primul rând, trebuie spus că alegerea asta a fost surprinzătoare pentru mulți, de a renunța la candidatul unii Cârstoiu și de a merge pe varianta inițială a candidaților separați, cred că este cea mai bună soluție din o serie de soluții foarte proaste. De ce dintr-o serie de soluții foarte proaste? Pentru că alianța PSD-PNL avea nevoie pentru a funcționa în parametrii de un candidat unic la București. Și tot restul înseamnă că se pune sub semnul întrebării această funcționalitate a alianței. De ce este cea mai bună? Pentru că din momentul în care era clar, devenise clar că medicul Cârstoiu nu mai poate avea șanse să facă o figură onorabilă, nu spun să câștige primăria generală, din acel moment era clar că nu mai puteau merge cele două partide decât cu candidat foarte cunoscut, cu putere de tracțiune la electorat și care să reușească să maximizeze potențialul de vot pentru fiecare partid în parte. Iar asta este cazul. Gabriela Firea cu siguranță va aduce un număr important de votanți din electoratul PSD, iar Sebastian Burduja cu un profil cumva, să spunem, oarecum compatibil cu cel al Nicușor Dan, mai, să spunem, potrivit pentru un electorat aspirațional, un middle class din București, are șansa, dacă va reuși să facă o campanie curată, o campanie puternică, să iasă bine din cursă, deși, evident, nu are prima șansă la câștigarea alegerilor. Din punctul meu de vedere, în momentul de față, deci eu nu, în primul rând, eu nu merg după fenta celor care spun că, nu mai știu, Piedone, cred că spunea că această decizie a fost practic un fel de blat făcut de PNL-PSD. Da, nu, nu e niciun blat. Eu cred că o să câștige Gabriela Firea de data asta. Bun. Bun, îmi pare rău că ai spus tu asta, pentru că eu, ca analist, dacă repet ce spui tu, dar este adevărat. Eu așa cred și eu, din păcate, sau din fericire, în funcție de cine ne urmărește, Gabriela Firea are prima șansă. Nu înseamnă că are mandat în buzunar. Cred în continuare că Nicușor Dan va fi o luptă foarte incisivă între cei doi. Depinde aici foarte mult de performanța lui Burduja. Dacă Burduja va reuși să aducă de partea lui electoratul de dreapta care este votant PNL, ei, atunci va fi o problemă pentru Nicușor Dan, dar cert este da. Că se resetează tot jocul, Piedone este cu șahmat în acest moment și are de ales între a se retrage și a trece în spatele Gabrielei Firea sau de a rămâne în cursă ideea de a-și negocia procentele după alegeri, dar în contextul în care nu știu dacă... Complicat asta. Da, Florin Constantin Durgheu, da, dacă cineva gândea o strategie prin care doamna Firea să fie pusă în situația asta, în care absolut total, fără niciun fel de fair play, PSD-ul a lăsat-o în offside cu povestea asta cu candidatura, ei, acum dacă gândea cineva strategia asta, poate era ceva inteligent la mijloc, dar nu cred. Așa s-a întâmplat, așa le-a ieșit. Doamna Firea vine acum pe un culoar care o arată și un fel de
victimă a politicii, a partidelor PSD și PNL, da? Fost primar general, o altă imagine decât cea a lui Piedone, unde se ducea mult din electoratul PSD-ului. Cum se schimbă jocul la București? Dacă Gabriela Firea era candidatul PSD-PNL de la început, candidat unic, fără discuție câștiga. Eu am fost foarte atent la ce spunea președintele Ciolacu, prim-ministru Ciolacu, da, președintele PSD-ului. Spunea că opinia publică se construiește pe percepții. Lăsăm la o parte analiza gramaticală, care îți provocă multe zâmbete. Opinia publică sau cetățenii votează pe baza opiniei create asupra ceea ce văd, ce li se livrează. Și ce li s-a livrat este un spectacol grotesc, pentru că PSD-PNL nu au ratat ocazia de a se face de cacao, s-au făcut de râs și ar fi de râs dacă n-ar fi de plâns, dacă aceste decizii nu ne-ar afecta pe toți. Adică tu, alianța împotriva Firii, să vii să împotriva Gabrielei Firea. Firii, nu Firea, da. Tu, alianța împotriva Firii, să vii să devansezi alegerile locale, să le comasezi cu europarlamentarele, în condițiile în care tu nu ai un candidat viabil la primăria capitalei, poziție care atrage al doilea număr de voturi după președintele României. Da. Deci tu să n-ai un candidat viabil mi se pare halucinant. Și mai spunea domnul Ciolacu faptul că PSD și PNL nu puteau fi arbitri. Nu puteam sta pe margine să vedem cum câștigă Nicușor, Dan sau Piedone în condițiile în care noi aveam candidatul nostru care era sub genunchiul, avea un procent sub genunchiul Broaștei. Poftim? Păi în primul rând, cine v-a pus să nominalizați un candidat care era evident că nu are cum să depășească genunchiul Broaștei, iar acest domn doctor, pe care personal nu-l cunosc, dar față de cariera căruia am cel mai mare respect, s-a făcut de râs rău de tot. Adică și nu înțeles nimic. Mai rău decât Lăpușneanu, dacă voi nu mă vreți, eu vă vreau. Adică îi se spunea foarte clar, gata, nu te mai vrem, și el vineri vrea să-și depună candidatura astăzi la BEC. Păi, aseară înțeleg că le-a arătat niște mesaje liderilor în ședința asta, în care soția îi scria, nu cedașez, domnule, eu vreau, eu să ies învingător, nu vreau să cedez. Dar, Diana Buzoianu, cum se schimbă totuși jocul pentru Nicușor? Asta este important de spus, pentru că o parte din electoratul PNL-ului ar fi votat Nicușor Dan. O parte din ei vor vota Sebastian Burdu. Electoratul clasic, da? Gabriela Firea resetează major jocul în București, pentru că așa totuși a fost un primar care, dacă o comparăm cu Piedone, nu cred că electoratul ar vota cu Piedone în continuare, ci ar vota-o pe Gabriela Firea. Da, numai că oamenii nu trebuie să o compare pe doamna Firea cu domnul Piedone. Poate să compare mandatul doamnei Firea cu mandatul domnului Nicușor Dan, unde sunt niște diferențe majore între mandatul doamnei Firea, care nu știu dacă pot să-mi amintesc altceva decât concursul pe cele mai frumoase balcoane, unde au câștigat niște floricele puse la fereastră, versus și, da, datoriile uriașe și conturile blocate și salariile neplătite la finalul mandatului și companiile de milioane ilegale, declarate ilegale, și puzurile ilegale făcute și pugul care era și ăla ilegal. Toate lucrurile astea sunt legate de doamna Firea, în timp ce pe partea aceasta, pe partea cealaltă, domnul Nicușor Dan are totuși niște rezultate concrete. 4 miliarde de euro atrași din fonduri europene, că se vorbea mai devreme. Îi anunț eu pe domnul Ciolacu și pe doamna Firea, dacă nu știu care sunt cifrele. Sunt 4 miliarde din fonduri europene atrase în acest mandat. Termoficarea, țevile care au fost schimbate în mandatul acesta mai mult decât în 3 mandate anterioare înainte de domnul Nicușor Dan. Una peste alta, să știți că lumea, inclusiv cu candidatura domnului Burduja, vor vedea că domnul Burduja este un iepure. Adică că e un om care pur și simplu a fost băgat acolo ca să mai ciupească niște voturi de la domnul Nicușor. PNL-ului, altul mai bun, da. Nici PNL-ul. Ideea este că oamenii nu să-și dea votul unui om care nu poate să iasă nici măcar, probabil nu să iasă nici pe locul 4 sau 5. Dar vrei să spun ceva, Diana? Și cred că ai învățat în politică. Oamenii au memoria acum. Memoria de acum este cea a mandatului lui Nicușor, care de 6 luni face treabă. În rest, noi n-am știut unde e primarul. La doamna Firea au trecut 4 ani, deja nu mai ține minte. Erau niște iepuri agățați de Paște, asta mi-aduc aminte. Oamenii mai uită. În stradă, dar să știți că rezultatele care au fost livrate... cel mai bun. Exact. Asta e. Mulțumesc mult, Alex Coita. Haideți că tot cu politica, chiar astăzi m-am plictisit rău cu această poveste cu București. Pe cuvântul meu de onoare, m-am săturat toate declarațiile astea imbecile. Hai să ne uităm un pic la ceva foarte important.
Departamentul de Stat al Statelor Unite vorbește despre corupția din instituțiile publice, spitale, poliție, vămi. Vorbește o chestiune foarte interesantă despre sistemul judiciar, despre un sistem prin care sunt influențate repartizările judecătorilor la anumite procese sensibile. Florin Constantin Durgheu, mi s-a părut foarte interesant această parte, referirea asta la modul în care sunt selectați judecătorii către anumite cauze mai speciale. Se vorbește și de Crevedia acolo, despre corupția din întreg sistemul care a făcut posibil această tragedie de la Crevedia. Din păcate, în spațiul public au fost relevate de multe ori situații în care dosarele au fost dirijate pe culoar și anumite dosare au căzut exact la cine trebuia, să execute sau să spele. Sunt situații în care s-a dovedit că în urma unei repartizări aleatorii corecte, de exemplu firma Băneasa, s-a intervenit în sistem și s-a făcut o altă repartizare și a ajuns exact la completul negru într-o zi de ajun de Crăciun, în care nu era în sediu curții decât fostul președinte de atunci, Ionuț Matei. Uh-huh. Și s-a dovedit lucrul acesta. Au fost alte situații în care opinia publică a aflat sau sunt multe spețe în care sunt mai multe dosare între părți, toate cad la același judecător, culmea, în baza repartizării aleatorii cu siguranță, și întotdeauna câștigă doar o parte. Deci sunt situații care nu ar trebui să se întâmple, sunt situații care ar trebui să ne scandalizeze. Aceste lucruri au fost relevate, au fost demonstrate și cu toate acestea nu s-a întâmplat nimic. Cei care au trebuit să fie executați au fost executați, cei care au trebuit să fie spălați au fost spălați. Ideea următoarea, toate aceste lucruri decredibilizează actul de justiție și este trist pentru un stat de drept care se transformă într-un stat de drepți. Un stat de drept nu poate fi decât un stat în care orice hotărâre judecătorească, că e bună, că e rea, că îți place ție sau nu îți place ție, îmi place mie sau nu îmi place mie, are corespondent în realitate și în probele administrate în dosar. Și în rest nu contează ce spune opinia publică. Asta e soluția legală. Și toată lumea trebuie să fie convinsă că așa este. Ei, până nu ajungem acolo... Da, pentru că se vorbește de acțiuni disciplinare folosite în mod abuziv, greșit, pentru a influența așadar judecătorii. Se vorbește de mecanisme corupte de finanțarea presei, se vorbește, asta mai vorbim și noi pe aici, de modul în care vor partidele să stăpânească ele tot ce mișcă și ce nu mișcă, despre corupție în instituții publice, de la spitale, pentru că au fost foarte multe cazuri și la noi, la instituții din astea de la nivel central, dar cazul Crevedia emblematic am văzut în acest raport, Diana Buzea. Mie mi se pare ok și asta cu raportul de stat, multă lume critică și aceste rapoarte în general, că ele vin și pe trafic de persoane și pe multe lucruri, însă corupția o simțim și noi din ce în ce mai puternică în întreg sistemul. Păi sunt spitale unde nici bucătărea asta nu mai se angajează, simplu trebuie să dea șpagă. Nu, e clar că e o degradare totală a democrației, adică ușor, ușor ajungem să privim drepturi pe care le aveam acum câțiva ani, care astăzi sunt puse sub semnul întrebării. Problema este că oamenii sunt atât de sărăciți și sunt atât de pe modul de supraviețuire de măsurile luate de guvernarea actuală, încât sunt prea obosiți să mai lupte împotriva și asaltului acestuia asupra democrației. Că am văzut cu toții, de la măsurile care au fost luate împotriva protestatarilor care au îndrăznit să facă niște postări pe Facebook și au fost ridicați de la ei de acasă, până la aceste situații absolut aberante în care nu mai știi dacă judecătorul care ți-a fost redistribuit aleatoriu chiar este aleatoriu acolo și îți face dreptate. Eu sunt avocat de meserie. Adică eu știu, am această noțiune perfect în minte, că drepturile noastre nu înseamnă nimic atâta timp cât nu ai un sistem judiciar care să le protejeze în momentul în care ele sunt încălcate. Păi astăzi noi suntem mulți dintre noi încălcați cu drepturile. Iată, săptămâna aceasta a trecut la comisie la Senat proiectul de lege cu filajul depus de PNL. Am văzut pe undeva... Eu că nu ne filează, dragă, că el doar pe stradă aleargă după mafioți. Dar ăla este un proiect foarte grav, ăla e un proiect care încalcă Constituția, drepturile, ce doți... Despre ce discutăm? Unde este discuția asta publică? Unde este această discuție publică? Că subiectele nu mai există în spațiu public. Da, vreau să mai întreb o chestiune înainte de publicitate.
La un moment dat a fost povestea aia cu inspecția judiciară. De aici oare povestea asta cu influențarea, cu ancheta disciplinară sau cum naiba zic ei aici în raport? Bine, ideea următoare că inspecția judiciară ar trebui să facă treaba și de cel mai multe ori când este sesizată și este sesizată pe bune, da, nu reacționează și nu ia deciziile corecte. Sunt dese situații în care un judecător, oricare ar fi el, încalcă flagrant legea, încalcă în picioare drepturile și, mă rog, dreptul la un proces echitabil, dreptul la apărare al inculpatului este recuzat de nenumărate ori pe bună dreptate și cu toate astea cele de recuzare se resping sau apar niște soluții halucinante ca în povestea de la 2 mai, da, în care judecătorul cu o nonșalanță demnă de o cauză mai bună, intră în sală și întreabă dacă este persoana decedată acolo și eventual... Mâine are termen la CSM și exact despre acest subiect o să vorbim după pauza de publicitate. O să fie alături de noi și tatăl lui Sebi. Vorbim imediat, scurtă pauză, revenim. Că tot vorbeam înainte de publicitate de justiție, mâine așteptăm CSM-ul să se pronunțe cu privire la judecătoarea din cazul 2 mai. Ar trebui să fie suspendată această judecătoare care habar nu are ce judecă, cu un dispreț extraordinar. Nu odată la ședință a venit neștiind cine sunt victimele, cine sunt părinții, ce se întâmplă într-un dosar mediatizat încât toată România știe cazul și despre ce este vorba acolo, a făcut o cerere de abținere, însă tot acolo la ea, la Mangalia, și nimeni nu vrea să judece, evident, dintre colegii ei, și atunci au respins și cererea. Mâine este așadar termen la CSM, pe 9 mai este termen în dosarul 2 mai, Beizadeaua, Vlad Pascu. Au rămas alături de noi și le mulțumesc mult, Florin Constantin Durcheu, avocat, Diana Buzoianu de la USR, mulțumesc. Și printr-o legătură telefonică directă, Valentin Olariu, tatăl lui Sebi, vă mulțumesc mult că sunteți aici, domnule Olariu. Bună ziua. Așteptăm cu mare interes ce se întâmplă mâine, pentru că dacă va fi suspendat, asta ar putea să deschidă calea către un nou magistrat în dosarul dumneavoastră și să vedem și noi un curs sau un parcurs normal, decent al acestui dosar. Așa este. Mai avem o singură șansă mâine. Am avut 2 șanse. Am mai rămas una. Sper să ne audă cineva și sper ca CSM-ul să facă dreptate și să dea această judecătoare și să găsim un alt judecător care să poată judece acest caz. Știu că asta... Vă rog, da. Știu că la un moment dat s-a încercat și strămutarea cazului, ceea ce iarăși nu s-a putut face. Cererea de abținere a judecătoarei nu a fost admisă. Dumneavoastră, care credeți că ar putea să fie motivele pentru care rămâne această doamnă în continuu acolo? Dacă dosarul acesta nu va pleca de la Mangalia, unde toată lumea, eu, după tot ce s-a întâmplat până acum în acest dosar, cred că este coruptă, de la procuror până la judecător. Dacă dosarul acesta nu se va muta în Constanța, nu știu ce se va alege. Mai stați puțin cu noi, pentru că vreau și opinia avocatului Durgheu. Domnule Durgheu, e un caz care ne-a șocat pe toți, pentru că un dosar atât de mediatizat, cu o tragedie atât de puternică, tu judecătoare să nu știi nici măcar cine sunt oamenii aceia din dosar. Opinia mea referitoare la această poveste, am mai exprimat-o și domnul Valentin Olariu știe acest lucru. Salut, cu respect, din nou toată compasiunea față de pierdere. Este evident că nimic nu poate înlocui pierderea suferită și Doamne ferește să fii în pielea unui părinte care și-a pierdut copilul. Dar, spre deosebire de domnia sa, eu sunt convins că nu vorbim de corupție și nici vorbă ca judecătoarea să fie coruptă. Din punctul meu de vedere, atât s-a putut. Și atât poate. Asta pentru... e nivelul la judecătoriile astea? Pentru că nu la judecătorii, la doamna judecător, pe care a intrat complet, cel puțin nepregătită, dar nu coruptă. Pentru că în momentul în care ai fi, da, simplu, dacă ai fi corupt și vrei să avantajezi pe cineva într-un astfel de dosar, supramediatizat, ultramediatizat, nu faci astfel de gafe, astfel încât să pui tu singur judecător turnurile pe tine și să atragi oprobiul opiniei publice. Ba, dimpotrivă, judeci ca la carte... Și dai soluția exact pe care o vroiai, dar fără să ți se poate reproșa nimic.
Nu vii de la primul termen să întrebi unde e mortul și să iasă din criptă. Și la următorul a făcut la fel, că l-a întrebat pentru Mulariu cine e. Deci, șocul pentru tată, pentru familie, pentru auditoriu, cred că a fost maxim. Și revolta deci, noastră nu, a tuturor nu e rezultatul corupției, ci pur și simplu o incompetență. Și cu asta închei, ceea ce m-a șocat cu adevărat și nu pot să-mi explic soluția, vorbeam anterior de recuzări respinse, după ce în sfârșit toată lumea a pus turnurile pe ea și a înțeles că nu mai are ce căuta în dosar, a făcut cerere de abținere. S-a respins. Alucinant. Pentru că erau colegii ei. Diana Buzoianu a mai fost sancționată de CSM. Nu știu, acum au amânat însă. Ce pot să zic? Mie mi se pare cumva că e halucinant inclusiv că discutăm despre ucidere din culpă și nu de omor calificat. Deși a fost cerut, nu știu eu dacă aș fi primit acest subiect la examen în anul 3 de facultate, cred că aș fi picat cu brio dacă aș fi spus avocat, că este ucidere din culpă. Nu trebuie. Repet, profesionist vorbind, e ucidere din culpă. Bun. Cu toată compasiunea, eu ucidere din culpă și vă fac demonstrația juridică. Nu a putut să nu prevadă și să nu accepte urcându-se beato și mergând asta înseamnă că, orice, cu acea viteză. Acreditând ideea înseamnă că oricine s-ar sui beat sau drogat la volan vrea să ucidă pe cineva și ucidere din culpă. Domnule Olariu, pe 9 mai este pe această speță, pe încadrarea aceasta cu ucidere și omor? Da, ucidere din culpă. Nu, pe 9 mai va fi audiere martorilor și... Inclusiv a dumneavoastră. Inclusiv a noastră, da. Da, mulțumesc foarte mult, domnule Olariu. Le mulțumesc și invitațiilor, Diana Buzoianu, Florin Constantin Durgheu. Mulțumesc foarte mult. Scurtă pauză, revenim pentru finalul orei. Votul trebuie să fie unul util, este prima reacție a Gabrielei Firea după ce a fost desemnată candidatul PSD în cursa pentru primăria Capitalei. Un vot pentru curățenia Capitalei, un vot pentru București fără gropi în care să ne placă din nou să trăim, spune Gabriela Firea. Sigur, a fost interesantă această revenire a Gabrielei Firea după ce Cătălin Cârstoi a fost retras din cursă în urma unei negocieri de 15 ore între PSD, PNL și evident candidatul Cătălin Cârstoi. Din partea PNL va candidat Sebastian Burduja. Piedone spune astăzi că nu se retrage din cursă, iar Nicușor Dan ironic când se întreba pe cine vor alege Rechinii Imobiliari pentru a sponsoriza în această campanie electorală. La această oră este în desfășurare evenimentul de lansare a candidatorii lui Rareș Hopincă, candidatul de la sectorul 2. Cu aceste imagini și informații încheiem politica zilei astăzi. Vă mulțumesc foarte mult că ne-ați urmărit. De la Fix începe Bună România. Eu sunt Ioana Constantin. Ne revedem și mâine. Să aveți o seară liniștită.